Salutare lume și bine ați venit la episodul 3 din Zoomland. Și da, aici se face continuare Glass. Și da, am zis să nu vă plictisesc și am început să fac așa din casă puțin, uite, așa aș vrea să arate. Și puțin aici în spate să fie, uite, chiar așa. De cât de 3 am pus la 1, 2, 3. Aici pune doar de 2. Așa, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Până aici. Și după numai câte aici. Deci, înțelegeți cam cum aș vrea să... Frate, aici, deci mereu când intri, îți da achievement. Wow. Cam mai sparte, fratele, până acum nu e prima dată. Uite, pe ăsta hai să-l luăm. Așa, hai că ne ajungă. Ăsta tot. Și da, am zis că îmi tai limba, na. Frate, limba ajută. Trebuie să vorbești. Și lumea asta am fost la Săniuș. Și ce credeți că am făcut eu acolo? Absolut nimic. Ce poți face la Săniuș decât să te dai cu Sonia? Și da, un prieten de-al meu absolut nu știe. Și am făcut și un video cu el. Deci sper să vă dați seama cine e. Nu știe să stea. Chiar așa. Am luat. Așa, așa ne plimbăm noi până la căsuță. Și da, am zis că fac niște din alea, niște scări. Mai trebuie, mă, lemn. Mai trebuie. Și mirase mie să nu mai trebuiască. Nu mănâncă mâna. Am înnebunit. Să face noapte sau mi se pare mie. Da, se face noapte. Hai la culcărică. Și eu mereu trec pe lângă asta. Nu e încă noapte. Și da, tot așa. Nu vreau să vă plictisesc și o să minez, o să fac mai multe chestii. Nu e noapte, bine că nu e noapte. Ne mai trebuie mai mult lemn ca să putem. Așa. Până apăs eu, până mă strădui acolo să fac ceva. Se duce totul de râpă. Să luăm, să punem un loc de căul acolo la ăla. Uite, să explorez și mina asta. Știam eu că e o mină aici, da. Și da, astăzi m-am înscris la un fel de giveaway în care zice chestie de promovare. Și că nu știu pe ce chestie dă să fac, în fine, nu știu dacă e adevărat. Deci, hai să vă zic așa. Ce nu merge? Cred că apăsăm la butonul, în fine. Vreau flori. Zicea că premiul întâi stai că îmi stă pe limba ce a zis. Limba asta. N-ar mica. A zis că primul un cont, primul un gift code. O luăm așa, logic.
al doilea, un episod cu el. Și frate, are numai 40 de abonați. În fine. Și da, m-am gândit la ceva. O să-mi iau cont premium. Dar prin aprilie. Da, prin aprilie. O să-mi iau pentru că nu mai poți să te mai joci Minecraft fără cont premium. Uite un roz din ăsta. Nu-mi place roz. E urât. Mă duc să mănânc ceva, că dacă nu am ras-o de pe fața pământului. M-am dus cu Dumnezeu înainte și n-am ce mânca. Logic. Danielion. Danielioane. Așa, ce trebuie? N-am mâncare. Sunt sărac. Sunt coplit. Așa, să merg bine pe aici, să nu mai... Așa. A, da, și... stai că e până la locul 5, cum să fie... Frate, până la locul 3. E până la locul 5, pe logic. Deci să vedeți așa. Stai, promovare, păi da, cum? Stau și acolo la șmecherie, mă abone, nu. Stai, trebuia să fii abonat, deci mare lucru. Și să fii activ, să dai like-uri la... bine, ups. Știi ce să fac aici? O să mă duc să mă omor. Și, hai că nu mă armură. Mă duc, mă omor și scap de viața asta. Uite, omor acolo. O să-l iau și o să-l pun în chest pentru orice eventualitate. Așa. Pun totul ăsta în chesturi. Așa și... Dumnezeu știu ce o să fac eu. Nici sprint nu mai pot, frate, să mai faci. Yay! Am murit! Sunt foarte tare. Dandelioane. Dandelion, dandelion. Eu sunt un dandelion. Bă, frate, m-am plictisit. E viața asta de... mi-e scârbă de ea. Să vină mama acum. Ce ai zis? Acolo? Te scârbă de viața asta? Păi, dar cum așa, mă? Cum să nu fie mie scârbă de viața asta? Mie mereu mi-e scârbă de viața asta. Viața asta e un căcăcel. Un căcăcel. Căcăcel. Așa. Ce bine. Și acum, momentan, am dicționarul lângă mine. Dar nu știu de ce. Nu știu, frate, am fraților, că am mai mulți, nu am numai... Am eu numai eu. Nu, eu am mai mulți, dar am numai unul, știți voi. Cum se pune treaba. Nu am unul, dar am doi, bă. Nu am 5, bă, cum să am eu 2? Stai, mă, mie mi-a trebuie foarte puțin. Las. 8 e ok. Mai rămas Dandelion. Nu ne mai... ăsta nu. Nu ne mai trebuie așa, ne mai trebuie lămărul ăsta. Lămă asta. Să ne mai facem încă un... Logică n-avem din ăla. Dandelion. Nu dandelion, mă, lemn. Cum lemn? Nu lemn. Dar ce e ăla? Nu știu ce e ăla.
Eu n-am aflat ce. Oare ce-o fi? O să-l ating? No. Cum să-l atingi? Știi, e la Mondeni, faza aia cu... Nu. Nu, mă. Asta e de la aia, în fine. Nu, stai, mă. Cum naiba era, mă? E cineva mort aici? Ai omorât pe cineva? Nu. Decât l-am tăiat, nu. Nu am făcut nimic. Face, sigur? Stați mâinile sus, văgea. Și... Stai, lumea asta... Lumea asta a înnebunit de tot. Și începea să cânte tot, știi? E nașpa. Mondeni. Vai, dragă, tu genii. Ce rimează? Mondeni. Vai, dragă, tu genii. Hai, ziceți-vă că nu rimează. Hai că rimează. Hai să morăm. Libelan. Frate, deci cel mai mișto show așa era ăla... Stai, mă, Gibilan, stai. În puii mei. Și acum au mai scos ăștia... Stai, mă, că... Au mai scos, dar n-au mai scos nimic, a doi naiba. Că nu mai scos nimic, că sunt proști rău de tot. Am scos... Ai comedy, mă, da, mă, ai comedy. Când face la mișto de alții, știi, frate, e puțin obraz acolo, deci... Sau tot așa, astăzi m-am dus la Săniuș să mă dau cu Sania. Frate, n-am putut să mă dau cu Sania, că erau unii mai mari de... Mă uitam la ei. Frate, deci era unul de 2 metri. Mame. Și, bă, când... Deci am râs, când am râs toată viața mea, cât am râs acolo. Serios rău, deci am râs. Și de-aia nu mai pot eu să mai mănânc. Mi s-a stricat mărul din gură. Dar știți că noi avem un măr mereu? Știți voi mărul ăla lui Adam? Cum sună asta? Adam. Mărul lui Adam și lui Eva. Adam și Eva. Cine a fost ea? Doi proști, că deștepți nu puteau să fie. Hai la mea că ne-am prostit episodul ăsta. Deci cam așa, și nu știu pe sus, să vină Elene. Nu știu, sus vedem noi ce punem, vedem că mai... De-aia suntem noi români pe lume. Vedem ce vom face și vă aștept în episodul următor care... deci o luăm așa. Când voi strânge 10 like-uri, voi posta, uite Liliac, Magenta. Când voi strânge 10 like-uri la acest episod, voi mai posta, deci așa voi face mereu. Dacă strâng 10 like-uri, voi posta în continuare. Deci până data viitoare, eu am fost Zoom, nu pot să mă culc. Nu uitați să dați like, comment, subscribe, deci bye bye.